Situație imprevizibilă chiar în timpul paradei de Ziua Marinei Române. Una dintre navele aflate la defilare a plecat urgent în misiune după un apel la 112. Nava Phoenix, care aparținea Agenției Române de Salvare a Vieții Omenești pe Mare, era pregătită să participe la festivitățile ocazionate de Ziua Marinei Române, până când un apel de urgență i-a schimbat traseul. În jurul orei 10, Inspectoratul pentru Situații de Urgență Constanța a fost anunțat printr-un apel la numărul de urgență 112 cu privire la faptul că un bărbat ar fi căzut de pe placa de surf și nu ar mai fi ieșit la suprafață. În acele momente, nava Phoenix, cea care ar fi trebuit să defileze în spatele meu la evenimentul organizat cu ocazia Zilei Marinei, a fost chemată în ajutor. Bărbatul căzut de pe placa de surf ar fi fost echipat corespunzător cu vestă de salvare și din fericire a reușit în cele din urmă să iasă nevătămat din mare. Între timp, la Constanța, festivitățile de Ziua Marinei au continuat, iar nava Phoenix s-a reîntors de la Corbul la defilare.